Dragi copii, bine vă regăsesc, pentru că am început să vorbim despre anotimpul iarna și pentru că ne pregătim încet să vină Crăciunul, să vină Moș Crăciun. Astăzi m-am gândit la pictură să pictăm bradul împodobit pentru sosirea lui Moș Crăciun. Pictura pe care o vom realiza va necesita executarea unei tehnici prin amprentare cu un pai de băut, cu un pai cu care noi bem suc sau ceai sau altceva, tăiat circular la un capăt cu un foarfec. Dar o să vedem pe parcurs cum vom realiza această lucrare, copii. Eu am pus aici lucrarea de final și am vrut să vă inspire, dar fiecare dintre voi poate să facă așa cum este inspirat, cum poate, cum își dorește, bine? Pornim, haideți să vedem care sunt etapele de lucru, așa cum bine știm. Prima etapă. Executarea unor exerciții pentru încălzirea mușchilor mici ai mâinilor. Da? Așa cum bine am făcut și la grădiniță de fiecare dată, înainte de a picta, a face o lucrare practică, a confecționa o lucrare practică și a trasa grafisme, noi ne încălzim mușchii mâinilor. Închidem și deschidem pumnii, morișca, înainte, înapoi. Tragem zmeul de sfoară, închizând și deschizând pumnii. Batem din palme de câteva ori. Fluturașul zboară prin împreunarea degetelor, între pătrunderea lor. Lupta cocoșeilor, lipim degetele de la mâna stângă de cele de la mâna dreaptă și împingem încetișor, când cu degetele de la mâna dreaptă spre mâna stângă și invers. Apoi putem cânta la pian, la un pian imaginar și mișcăm degetele. Apoi putem face picurii de ploaie care picură, da? Apoi putem face chiar și tunetul și fulgerul. Eu nu fac acum exercițiile că o să se audă un fulger și mi este că veți pleca și nu mai realizăm pictura. Apoi, copii, în etapa a doua, ne pregătim instrumentele și materialele de lucru. Foaia de hârtie A4 cu conturul bradului trasat cu creionul grafic, o foaie pentru pictură, copii, să nu uitați, nu o foaie obișnuită de Xerox. Pregătim tempera, adică culori ușor lichide, pai din plastic, deci pai de băut suc sau apă din plastic, foarfecă, pensulă și pahar pentru pictură, planșetă sau o farfurie de unică folosință întinsă albă sau o farfurie de la bucătărie de la mama întinsă, șervețel uscat și umed pentru a absorbi surplusul de apă din pensulă, pentru că vom folosi și pensula, și umed dacă e nevoie să ne ștergem repede pe un degețel, pețișor de urechi pentru a picta prin amprentare globulețele în bradul de Crăciun, în pom, sau un marker cu capăt rotund mai mare și plat. Eu am folosit un marker, da? Ca să fac globulețele mai mari, mai vizibile. Și etapa a treia, să nu uitați, pregătirea unui fond muzical care să ne inspire și să ne ofere o stare de bine, da? Puteți să alegeți un cântec de Crăciun, o colindă sau ceva vesel sau o interpretare de muzică clasică, nu știu, cum simțiți voi, bine? Haideți să vedem. Eu mi-am pregătit instrumentele și materialele de lucru, le vedeți aici. Nu am folosit un șablon prestabilit, ci am trasat eu cu creionul grafic un contur pentru brad, un contur simplu pentru brad, da? Să nu apăs foarte tare cu creionul ca să nu se vadă conturul prin culoarea pusă deasupra, da? Dar pentru voi eu am pregătit un șablon
ca să vă vină mai ușor, pentru că voi sunteți încă copii, dar puteți după aceea, după ce realizați lucrarea asta, puteți face și singuri conturul bradului. Haideți să vedem mai departe. Ce facem? Încetișor, eu am folosit un forfecuț mai mic. Dacă nu vă descurcați voi pentru că vârful forfecuțului este ascuțit, rugați un adult, un părinte sau un frate sau o soră mai mari, da? Astfel încât să tăiem cu grijă fâșii înguste dintr-un capăt al paiului, nu foarte lungi, da? Nu foarte lungi. După ce am terminat de jur împrejur de tăiat, presăm pe hârtie astfel încât să se îndoaie, da? Să rămână îndoite, precum petalele unei flori, așa cum am făcut și eu, da? Nu foarte tare, ca să nu le rupem. După care, în farfuria sau planșeta în care am pus culoarea verde, ia uitați, introducem încetișor capătul tăiat în fâșii din paiul de plastic, după care amprentăm cu grijă pe foaie. Să știți că este posibil să împroaște cu culoare de jur împrejur. Așa a făcut și la mine și m-am și speriat. Mi-era teamă să nu sară prea tare și pe haine, da? Și pe masa de pictură și pe haine. Nu este nicio problemă, la început așa se întâmplă, după care ne obișnuim și noi și se obișnuiește și noua noastră pensulă inventată, da? Începem să amprentăm de la vârful bradului, de sus în jos și de la stânga la dreapta. Amprentăm încetișor de la stânga la dreapta, de sus în jos, până ajungem, ia uitați, cum am făcut eu aici, până ajung aproape jos, după care copiii încep să amprentez prin suprapunere peste tot unde se văd spații albe, astfel încât încet, încet să umplem tot spațiul, da? Să nu se mai vadă foarte mult alb. Bine, ia să vedem mai departe. Mai departe, ia uitați, cam așa va arăta și la voi, da? Am tot amprentat prin suprapunere până s-a umplut tot spațiul și ia uitați copii, știți de ce am folosit paiul tăiat fâșii înguste? Pentru că imită acele de brad, copii. Frunzele bradului sunt acele de brad, da? Foarte frumos a ieșit, eu sunt foarte încântată. Ia uitați, după ce am făcut cetina de brad, acele de brad, așteptăm să se usuce, da? Verdele pus, iar în timpul acesta începem să pictăm cu pensula tulpina bradului cu maro și câteva cadouri ambalate în culori cât mai vesele. Eu așa am făcut, am pictat de data aceasta cu guașe, da? Și apoi putem picta și steaua în vârful bradului. Eu am pictat-o un pic mai la început și nu am făcut bine pentru că nu era uscată foarte bine culoarea verde sus și au interferat culorile puțin, dar nu este nicio problemă, voi veți face la sfârșit, da? După ce s-a uscat culoarea verde și după ce am făcut cadourile și steaua din vârful bradului, ia uitați, pregătim pe o planșetă sau o farfurie întinsă, pregătim tempera de 3 culori. Eu vă recomand ori să folosiți o farfurie cât mai întinsă și puneți culorile foarte distanțate una de cealaltă, să nu faceți ca mine. Eu am folosit o farfuriuță mai mică și au fuzionat culorile copii, dar până la urmă ce să facem? Ne descurcăm și experimentăm. Uitați markerul meu, da? Prima dată am băgat markerul în culoarea galbenă, vă recomand să băgați întâi în culoarea mai deschisă, astfel încât după aceea când folosiți culorile celelalte mai închise să nu se cunoască foarte tare dacă a mai rămas culoare pe... Dacă voi faceți cu bețișorul va fi mult mai ușor pentru că veți folosi 3 bețișoare separate, curate, da? Pentru fiecare culoare câte unul. Dar eu, fiindcă folosesc markerul, a trebuit să spăl markerul după fiecare culoare, să-l șterg pe șervețel aici, după care să introduc în cealaltă culoare. Și apoi amprentăm copii, prima dată cu galben am făcut, apoi cu albastru și la sfârșit am lăsat culoarea roșie ca să fie mai
veselă. Ia să vedeți. Ia uitați, vă arăt aici cum e capătul markerului meu, da? Și am pus foarte multe globulețe în bradul meu de Crăciun. Tot așa până când să nu punem chiar globuleț lângă globuleț, da? Că după aceea ce e prea mult strică, așa cum bine știți și voi, da? Ia să vedeți, cine credeți că va fi foarte încântat de acest brad superb? Ta-dam! Rică! Rică repede mi-a spus. Doamna Iulia, ăsta este bradul meu, da? Pot să-l iau? Și îl așteptăm pe Moș Crăciun, copii. Spor la lucru și multă inspirație să aveți, dragilor, da? Cu drag vă îmbrățișez, doamna Iulia.